trezit! Cuțu! Nevoie! Cuțu! Hai, Cuțu! Vrei să-ți dau de mâncare? Că acum că e dimineață, ce mai? Îți dau de mâncare. Bine, acum tu urmezi pisici. Acum a doua pisică. Îți dau ție pește. Iar eu mă duc să mănânc și eu ceva, că e normal, adică nu rămâne un fometat. Bă, dar dacă îți vezi aici, a fost sărbătoare mare de am văzut artificii ieri, că azi e 2021. Ok, pentru asta hai să facem un tort de ziua lui 2021. Cine vrea? Vorbiți pe limba. Deci înseamnă, da, hai să facem un tort. Ne pregătim. Din frigider luăm ceva și din dulăpiu, iar de aici prăjim la cuptor. Așa, mestecăm bine cu asta, iau așa, iar asta, băzi, ce căutăm tot la chiuvetă? Am mâncat. Da. A băgat cineva tortul în chiuvetă de a apărut așa din cer. Tu ai fost? What? Ai murit din plin? Ok, nu contează. Ce faci cu tortul? Nu ești tu? Bine. Ai terminat tortul? Bine, acum îl fac pe al meu. Bine că ai terminat tu tortul și ai plecat. Cum să mănânci un tort din chiuvetă, adică să cadă cranul pe ăla. Ok, îl fac pe al meu. Da, stau cu mâinile în jos că mă gândesc cu mâinile în jos. Peste 10 ore. Bine, eu am terminat tortul și acum o să-l mâncăm. Cine vrea? Bine. Urmăm doar eu. Ce bun a fost! Acum o să beau niște suculeți. Am băut suculețe. Acum ce o să fac? Ce tu vrei să vorbești cu mine? Săteanule, ia zi. Ce? Să noți eu. Pe ce și nota? Bine, o să mă duc, nu contează. Ce ziceți? Ok. Mai întâi o să mănânc niște fustecuțe. Nu. Ce bun e! A fost foarte bun și mereu după ce mănânc un dulce mi se face mereu sete. Hai, săteanule, se vede că acum plouă afară. Plouă afară, săteanilor. Ce sunteți așa de speriați de cuțit așa de repede? Ok. Acum o să merg în cameră cu pisicile și câinile. La pisici, câini. Sunteți bine acolo? Ia. Cred că vă e foame. Ia mâncați și voi. Că n-ați mâncat de câteva ore. Sau zile, măcar, dar chiar nu ați mâncat de câteva zile. Ești tu, cățeluș.
Nu te las în foamea. Așa. Hai, e noapte. Hai că mă culc. Da. M-am trezit. Bună dimineața, Neluțe. Acum că e dimineață, că e foame, că în fiecare zi trebuie să mâncați. Așa zice doctorul, bine? A, bine, Cățu, ai zis și tu ceva? Primele tale cuvinte de cățel. De fapt, nu suntem primele cuvinte de cățel. Ai mai vorbit? Și urmez eu să mănânc și eu ceva. Adică cum să nu mănânc eu ceva? Că mor de foame. E normal. Ok, hei, ce faci de aici? Sătenilor. Zici că e... Așa încătează. Zici că... Hai sătenilor, mă lăsași pe mine în pace. Așa. O să mănânc... Pâinică mai întâi. Bine, mănânc pâinică. Nam, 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 nam. Bine, acum am niște fursecuțe. Sau ce am eu. Da, mănânc fursecuri. Hai că acum mi se face mereu să te după ce mănânc un dulce. Suc, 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 suc. Bine, Vlad, încă o dată. Suc, suc, suc. Ok, bine. Bine, am băut. Și ce mă tot uitați așa la mine? Orice mișcare fac, adică când sar, hopa, după mine vă uitați. Ce tot aveți cu mine, sătenilor? Tu ce Dumnezeu vrei? Vă tot uitați așa la mine ca niște săteni. Bine, sunteți săteni, dar așa, săteni, vă uitați. Bine, acum mă duc să înot. Cum ai săteanul ăla. Să aveți grijă de animăluțele mele, că altfel vă bat, că nu e bine să moară animăluțele. Erau puiuți mici de tot. Hai să mergem la... Ce căutați, Dumnezeu, aici? Cum să caute animăluțe niște de-astea în piscină, lângă piscina mea? Adică ce? Nu pleacă, că încep să mă nervez. Pleacă cu animalele tale undeva. Așa te depărtați că ești străin. Ui, îmi place. Ce distractiv a fost. Eram sub apă, acum mă bag înapoi. Au, am arătat că mi se scarcă telefonul. Telefonul meu de gold se descarcă și unde e încărcătorul? Așa, îmi bagă telefonul la încărcat. Uite-l aici! Și l-am băgat la încărcat. Ok. Pe celălalt îl țin la mine. Ia. Ce e asta? What? Ok, nu contează? Hai să închidem ușa. Nebunești-o cu ușa. Ok, hai să merg afară. Deci stai, de ce mi tot închideți ușa? La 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 la
La la la la la la. Floare, s-a miros și eu. Peste 2 minute. La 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 la. Telefonul meu. Da, telefonul meu e Samsung. Da. Ăsta lăsați sucul. Ia telefonul meu. Mă joc Brawl Stars. Acum Roblox. Yeah. Fortnite. Ok. Da. Asta mi-a dat cineva invitație. Mi-a dat cineva invitație pe Brawl Stars. Mi-a picat Sergi. Chiar l-am pe Sergi. De fapt, chiar l-am. Nu glumesc. Da. Am terminat. Nu mai mă joc. Trebuie să merg acasă. De fapt, am mirosit floarea, ai 1 minut. Apoi am plecat pe aici, pe lângă lacul ăsta. Merg acasă. Am auzit. Alerg. Aoleu, am obosit. Aoleu. Ia. Unde e? Vreau apă. Apă. Am găsit apă. Mai bine că am băut apă. Ia. Ce caut? Îmi pun așa, acum așa. Ăsta, așa. Acum merg acasă. La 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 la. La la la. Și că alerg când se pune pauză. Nu, am eu lag. Ia mașinuța mea. Aici. Vrei trade? Ia ce trade ai tu cu mine? Ia zi tu. Piele de vacă? Ce vezi tu așa ceva? Ia, alegi tu. Aoleu. Cotează, nu-mi pasă de pielea de vacă. Sau ce-o fi? Zi ce vrei tu. Hai, mai închideți ușa, stați un pic. Hai, stați un pic, câini și pisici. Vin. La. Vreți mâncare? Am căzut pe scări. Am căzut. M-am împiedicat, era să-mi sparg capul. Era grav. Mă lua ambulanța. Hei, pisi. Îți dau pește. Gata, ți-am dat pește. Ia pentru tine. Gata, uite, mănânci și tu pește. Acum pentru cățeluș mâncare. Nu pisi. What? Bă, pisi. Pisicilor. E un puiuț. Uite, un puiuț. E un puiuț pe pisicuță. Ce drăguț. Uite niște pește. Pisica a crescut și voi două puteți să fiți gemene. Uitați-vă la voi. Arătați la fel. Tu ești tatăl și trebuie să ai grijă de gemene. Uite, asta e căsuța ta nouă. Bine, casa asta, dar și căsuța asta roz pe care o vezi tu acum. Trebuie să pun și eu roz. Tu ești cealaltă geamănă, deci ești mai mare decât cealaltă geamănă. Deci
stați amândouă. Să vă dau mâncare la toți. Ia. Și câinele stă acolo. Uite, ia și tu mâncare. Acum la cățeluș. Nu vine să cred. Avem puiuțul lău care a crescut un pic. I-am de pește. Mamă, bine, acum ne culcăm. Da, mă culcă. Bună dimineața tuturor! O dimineață superbă! Ce frumos! Ok, să dau mâncare la animăluțe, la câine și la pisicuțe, că nu uit niciodată de animăluțele. Și ție. Și ție. Bravo! Așa, mergem și mâncăm. Ce bun! Da. Avem aici apa. O beau. Ce stați lângă mine? Mâncați și voi. Mâncați. Stau cu punctul pe tine, sătean. Ce tot ai? Cum adică? Stai un pic, e telefonul meu. Nu contează cu mesajele acum. De ce vrei să fii tu șeful casei? De ce? Fugi! Mă ascund! Mamă, am avut un sătean. Nu asta spui chiuvetă și masă. Că import... What? Deci stai pe frigider. Nu e important. Sătenilor. Numai din cauza asta v-am omor că m-am supărat pe voi. Dar nu trebuie să stați pe mese și pe frigider. Hai afară, la piscină. Că am văzut că nu mai ninge afară deloc azi. Da. Bine, hai în piscină. Înot. Ce distractiv a fost. Cărămizi. Ce frumoasă. Bine. Să filmez ceva pe TikTok. Salutare tuturor! Uitați-vă și voi la casa mea. Dați-mi mare și follow dacă v-a plăcut acest episod. La revedere! Bine, am filmat. Și atât a fost episodul. La revedere tuturor!